Sandule! Da, mă, mai bine popul ăla. Sandule! Ia zi! Ăsta e magnet, așa de ăla, că să-ți dragă binețeală. Da, mă. Vine părintele! Da, vine părintele. Gata, hai, aprind! Da, dă muscă așa. Mă ne pupăm, bă! Să scrumai, mă, țigarea de-l dracu. Ce dați-o-mi cu acum? A sosit părintele! Merge? Dă-mă țigara, mă! Ia-mă, păț-o-mi cu ăsta de aici! Bă, carabineri! Dai, mă, că n-a venit nimeni, stai acolo, niștiți. Dacă-i A oprit mami? cineva? Nu. Bine, toate viața Ia două bere. foi o liturghie acum. Nu ne mai știu, lasă. Hai, Sandra, hai să-l puniți-l pe ăsta, că... Bă, căde chiar. I-a părut rău că a murit, bă, că plouă toată ziua să-mi bată. Căde chiar acolo eu. Ai, nu e să ne ierte? Ia scrumul ăsta. Să-i fie țărma ușoară? Mai dați mai... Sandule! Ia piedica, Sandule. Lasă-mi, vină mă cu ce, mă! O te frică că-l filmezi sau de acolo? Nu mă pare simți la mur de te, dragă. La privei, prost. N-are mai nimic. Scurge, da, trebuie să scurgă și țel pe mână, prostule. Dacă sunt goc, bă. Lasă-l, stai acolo. Are că punem mușchi pe tine. Nu mai tu și mă, dă-te dracu. Bă, gata, bă, ajunge? Ia, mă. Care e aici, mă? Veșnica pomenire, veșnica pomenire, veșnica lui Paul pomenire. Haide, Sandule, Sandule, hai, bagă-și tu, că tu ești dat. Bă, curge ceară pe mine. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnica lui pomenire. Hai, Dumnezeu să-l ierte, Dumnezeu să ierte. să fie țărna ușoară. Unde te duci tu, porcule? Floarea tinereții. Cine mai păzește oile lui Buga, băi, porcule, băi? Mare om. Dă să mă scută Dumnezeu. Uite-mă, uite muștile pe el. Auzi? Bă, Paule, acum, Doamne, că uite, săracul a murit, dar oricum murea, îl prindea Buga, i-a rupt afișele alea după stâlp de acolo. Mare nenorocit ai văzut viața ta, bă, Paule, bă. E rupt omul ăla afișele după stâlp. Ia să mă trezesc, mă. Ia-mă acolo. Ce înseamnă asta? Nu? Ia mă, o gură de... Ridică alea cu capul, mă. Iau foc? Hai, mă, bune. Bagă-ți chiar pe mine. Lasă-mă. Ia da, ești bagă în tine, că ultimul drum. Ia, fă-i că deci din aia să bea, mă. Ce pula mea, tine o duce pe aia la gură jos. Cât e de mare. Hai, mă, ai în viața te-a dracu, lasă. Hai să Hai, hai să așez. închidem nițel luminile. Da, mă, ca să vadă. Gata, asta. Măi, floarea tinereții, mă, bădinoa cu mătii, mă. Sandule! Mai murim în nejucării, mă. Ți s-a pus pe inimă ăsta, mă, de la... Hai, hai, Gata, băi, ia-i piedica să mă Este. trezesc. Bă, Sandule,